Salut! Astăzi vreau să fac o completare la videoul nostru de pe YouTube despre cărțile noastre de la editura Litera cu autocolante. Am uitat să menționez această carte pentru că la momentul respectiv noi o aveam în rucsăcelul de ieșit afară, pentru că uneori ne place să lucrăm și afară. Cartea aceasta este ușor diferită față de celelalte prezentate pentru că invită copilul să lipească stickerele pe forme. Este un exercițiu puțin mai greu decât a lipi stickerele așa pe o pagină goală sau oriunde pe o pagină. Noi am încercat să nimerim cât mai bine. Unele ne-au ieșit, altele nu ne-au ieșit. Această carte are și partea asta de etichete pentru fructe și pentru legume. Noi am lucrat mai mult pe abilitățile de a lipi și a potrivi stickerele exact pe forme. Nu am lucrat pe partea de a recunoaște cuvintele sau de a citi, dar cred că acest lucru va veni inevitabil în timp, pentru că copiii rețin totul ca pe o imagine. Deci cuvântul poate fi reținut ca pe o imagine. Va reține cuvântul, de exemplu, rodie, ca și imaginea cu o rodie. Atunci când va regăsi cuvântul scris exact la fel, cu aceleași litere, cu același font, cu siguranță, în timp, cu exercițiu, va recunoaște cuvântul. Acesta este și principiul citirii rapide, în care nu citești fiecare literă din cuvânt, ci doar recunoști cuvântul după imaginea lui, ca și cum ai citi în imagini. Acestea sunt stickere. Unele stickere lipsesc pentru că noi le-am folosit în alte activități. Această pagină are copăcei. Partea de sus a copăceilor sunt stickere. Este o ocazie foarte bună pentru a învăța că unele fructe cresc în copaci, iar altele în tufe sau pe pământ. Iarăși aici avem stickere cu etichete. Această imagine îmi place foarte mult pentru că ajută copilul să înțeleagă că unele legume cresc în pământ, altele deasupra. Pe mijloc sunt paginile cu stickere. Vreau să vă povestesc puțin cum lucrăm noi cu aceste stickere. Încă Eva nu a ajuns să reușească să deslipească stickerele singură, așa că o ajut cât de puțin pot. De exemplu, fac în doi puțin pagina astfel încât să se desprindă foarte puțin stickerul și ea are de ce să prindă. Și o invit să desprindă singură. Pe această carte am decis să nu rupem paginile cu stickere, ci să răsfoim cartea dintr-o parte în alta ca să găsim stickerele. Cu alte cărți am ales să lucrăm altfel, adică să rupem paginile sau să deslipesc eu stickerele, să lipesc pe altceva, să fie vei mai ușor. Chiar mie îmi place foarte mult această carte și se pare că și Eva este mai interesată de ea pentru că îi place provocarea de a lipi exact pe umbră, de exemplu, această ceapă a lipit-o destul de bine, foarte bine chiar, pe umbră. Nici nu se observă că nu e locul ei acolo. Bun, această pagină iarăși invită copilul să recunoască legumele după forma lor, încă n-am ajuns să lucrăm aici. Bun.
și fructele exotice. În principiu, toate fructele și legumele întâlnite în această carte se regăsesc la noi pe piață și cu siguranță copilul este obișnuit cu ele sau poate vă vin idei să invitați copilul să încerce fructe și legume noi. Sper că vă place această carte și vă invit să o încercați. Cel puțin la noi are super succes. Bye bye!